așa că zi-mi tu. Și acum că a trecut vara, spune-mi ce-ai vrea să faci astă seară. Vrei să stăm să fumăm o țigară? Poate rămâi la mine diseară. Și acum că a trecut vara, ia-mă în brațe ca ultima oară. După stăm să fumăm o țigară, poate rămâi la mine diseară. Oare ce-ai mai făcut? Câte nopți ai pierdut? Pe unde ai umblat? Câte s-au mai schimbat? Sigur nu mă așteptam să văd numele tău pe ecran. Am crezut că visam, cât aș fi vrut să fii aici, cât să deștept să te invit.